Salutare, mai fani, și bine v-am regăsit la un nou box opening de această dată, un super mega box opening foarte, foarte special pentru că este un cont asemănător cu al meu, contul domnului Cosmin. Mersi, fain, pentru cont domnule Cosmin. Un cont pe care nu contează ce șanse există la legendară, deoarece Ioti. Aproape tot e pregătit să fie maxat. Are vreo 7 brawler pe care ar putea să-i pice un star power, așa că în acest episod numărăm star power-urile. Sper să nu pice numai unul, că ar fi trist. Dacă vă place seria asta, nu uitați să apăsați și pe butonul de like, foarte important să vă abonați, legendar de important să-mi dați un follow pe Instagram și cel mai important dintre importanturi, care este important, să veniți pe live-urile de pe StreamCraft, link-ul aveți în descriere. Asta-i. Bun. Câte star power-uri credeți că o să pice din 126 cutii? În teorie șansa e de 1%. În practică știți că eu am primit la un moment dat vreo 4 sau 5 star power-uri, gen din tot ceva în genul vreo 100 și ceva de cutii, 150 cam pe acolo, aproximativ. Deci, lăsați în comentarii și, bineînțeles, haideți să facem și un mic challenge pentru fiecare star power, 1000 de like-uri. O dăm sau sam? Sper să pice măcar 74 de star power-uri. Haide, începem cu prima cutiuță. Prima cutiuță conține... Da. Trebuie să-i dăm un up și la Brock. Mă n-are biștare acum domnul Cosmin. Să vedem. Totuși 120 de cutii. Imposibil să nu pice măcar un star power. Nu, după cum am zis, în teorie, 1%. Să vedem, este corect jocul acesta sau sală? Big question. Carlito și Rosa într-un copac. Rosa și Bibiche. Deci să înțeleg că numai Rosa și Bibi o să-i de... și Carl acum. Credeam că l-a dus și pe Carl Bravo de maxim ceva. 1-1-1 era acolo. Carlito și Bibiche. Rosa și Bibiche. Hai cu star power-ul la blană. Direct pe Crow. Cred că pică primul star power. Până aici nimic. 103. Gemone suria. Cu banii cum stă. Merge? Hai că merge de un up. La brochiță. Trebuie să mai dăm încă două apuri. 800 cu 1250 parcă sau ceva în genul. Să vină banile. 101 și din cutia cu numărul 100 vine. Nu vine. Bibica și Carl. Dar nu cred că o să facem tare multe like-uri la episodul ăsta din câteva. Hai bă, măcar două star power-uri. Să fie bine, să nu fie rău. Cum mă zice domnă Gigicu. Nimic până aici. Totul merge conform planului. Oricum nu voiam să fac licheuri. Licheurile nu e bune. Abonați-vă măcar. Sau dați-mi follow pe StreamCraft. Sau măcar pe Instagram. Ceva. Sau lăsați un comentariu. Cu ce ați mâncat azi dimineață. Ha? Hai bă. Nu fi scârțar jocule. Dă-i măcar două star power la Cosmin. Să fie și el fericit. Bibi, chiar din nou, deci numai Bibi trebuie să pice acum, pe ceilalți i-are pregătiți. Demaxation. Biștarii. Mai lăsăm un pic. Până pe la 2000 și un pic. Să-l facem și pe Nea Brocheanu. Da, numai Bibi o să-i dea. Îți crezi cât are la Bibi, stai să mă uit. Hai bă. Joculi. Monstrofiz, Liz, nu știu ce. Power level. Power 6. Interesant. Unde e brochiță? Haide brochiță. Încă un pic brochiță. Și ești pregătit și tu de maxation. Blockation. Și mă enervează faza asta. Cred că suntem aproximativ la jumătatea drumului și am primit foarte multe star power-uri. Chiar prea multe. Vă rugăm Supercell, nu mai dați astea star power-uri, că are ce să facă cu ele. Mai ușor. Shop are ceva. Nici aici n-are star power, what? Oricum nu prea merită să le cumperi.
numai în cazul în care ești deja cu contul maxat și apare un brawler nou sau ceva. Cum am eu, de exemplu, am 12 de coin, nu știu ce să fac cu ei. Bibică. Aolo. Nu e chiar bine, nenea. Știm ce se întâmplă când vin dublerele. Asta zicem că a fost o greșeală. Bibiki. Ok, până aici e foarte trist. Cam legendar de tisam trecută, deja de jumătate și nimic. Și eu care mă așteptam să pice vreo 3-4 star power așa, leji. Tristă e viața și pustie când n-ai star power pe brawler. Noua poezie. Ei. Viață tristă în continuare. Dar nu se poate, bă, chiar atât să fie scris, să nu dea un star power, bă, n-ai cum. Bă, am uitat de Brock, stai. S-a dat? Am bani. Bun, acum are pe cine ar vrea domnul Cosmin să mai maxeze, dacă ne poate comunica domnișoara Corin Casc din aceștia brawleri. E evident că m-aș duce pe Spike, dar nu. Nu știm exact pe cine și-ar dori domnul Cosmin. Dar dacă mai deschid o cutie până una alta. Cori comunică în cască. Piper, piper să fie. Unde ești domnișoara blondină? Hai da. Bun. Piper este pregătită. Își vrea star power. Vrea să dea cu dildă-ul cu curcubeu. Ai bă, dublare, fum. Bibiki. Bibike. Ce să vezi? Ma. Ne cam apropiem de final și star power-uri de... Nu știu pe unde-s, da. Cu siguranță noi aici. 5 gemuri. Să mai dăm un up la domnișoara. La blondina șturlubatică. Oh, sweetie, iaus. Eu plăcut, mă, chiar zici că ești turlubatică, ești nebun. Baby, chiar din nou. Insist că e imposibil să nu dea măcar un star power din 126 de cutii. Bun, deci și aia e maxată deja. Baby, bine, e pregătită să fie maxată, că acum dă star power-ul și din astea să moară. Gibilan și prietenii săi. Ma, 17 cutii. Biștari. Hai că mai maxăm încă un brawler. Ăla-i tot, e clară treaba. Un tichet. Aolo. 10. 9. 8. 7. Hai că învățăm și să numărăm până alta. Ai bă, frate. Cum să nu dai, bă, un star power, ești nebun? Din ultima cutie. Mai dăm un up și la asta. Ma. Ma. Încă o cutie normală. Total goală. Și ultima cutie. Big box. Care e plin. Cu rahat. Cum să nu dea, bă, frate? Un singur star power, bă. Bă, unu, bă. După cum ați văzut, pe contul domnului Cosmin n-a plesnit nimic, așa că domnul Cosmin a zis, hopa, hai să bag niște bănicei pentru că am auzit că celor de la Supermail le placă banile. Deci, mai are 31 de cutiuțe aici, plus 1090 gemuri. Din care o să cumpărăm, ghiciți ce? Ați ghicit, megaboxul. Da. O, și cumpărat-o pe asta. Deci o să cumpărăm megaboxuri. Parcă o zis că 13 o să fie. Deci din 13 megaboxuri, dacă nu-i dă măcar, după părerea mea, măcar 4 star power-uri. Hai nu 4, 3 star power-uri. Atunci ai cioleală cu jocul. Nebunie, cioleală totală. N-ai cum, bă, frate. Cu băgat o grămadă de bani. E așa, power level. Bun, trebuie să-i dăm up la Bibi și la Șpiche.
Cred că așa era, nu? La Spiki. Să-mi zică gen Corin Casca, dacă se poate. Bibi și Spiki parcă era. Hai să deschidem cutiile astea până una alta și după aia ne băgăm în alea Gravones. 13 megaboxuri, ești bun? 13 ar trebui să fie cu noroc de data asta, că totuși. Ma, nu mi-arată foarte bine aici. Cu doublerele, parcă nu e bine. Nu vrem doublere, vrem star power-uri. Și-o băgat omul și bani, adică super miel. Butoanidi. Apăsați-le, dați drumul, robinetul cu star power-uri. Haide. Măcar unul de aici. Nu? Alo. Avem bani să dăm un up la domnișoara aia, cumva. Domnișoara bătă ușă. Dar mai mult ușă decât bătă, ce? Bă, v-ați prins, dar mai mult ușă decât bătă, bătă, ha? Asta zis foarte glumar. Bun, până aici din 31 de cutii pare că merge spre ce nu trebuie. Alo, super miel. O băgat omul bani. Ce vă place vouă cel mai mult, hei. Bun, încă un pic 1080 acolo. S-a blocat. Alo. 1250, perfect. Uite, încă o șansă la un star power. Super miel. Butoanile. Băi, ești nebun. Cum bă? Nu știu câte am deschis înainte, oricum peste 100, parcă 126 de cutii. Și cum am zis că sunt către 31 și nimic? What the fuck, bă? Trecem la megaboxuri. Mi se pare gen ciudat, frate, și adică ce mai vrei să-i dai un star power, adică să moară, să înțepenească. Megaboxul numărul 1. Haideți pentru fiecare megabox să dăm câte licheuri. 80. Câte gemuri. Ar merge. Bun. Primele 80 de gemuri. Megaboxul numărul 1 este cu... cu nimic, bă! 382 de biștari. O să-i dau apă la Spiki? Cred că da. Unde e Spiki? Ce faci aici, jos, săracu? Bun. Megaboxul cu numărul 2. Este cu... 3, deci bun, îi dă și gemuri și alea, dar bă... Star Power-i trebuiau, nu... Dusty. Waterfog. Nu pot să mai dau la Spiki acum. Megaboxul cu numărul 3. Bă, dă-o bă în pușcărie, bă, ești nebun. Din nou îi dă 3 din astea, ok, să zicem că e bine, că nu, primești echete, primești double, primești gemuri, dar star power-uri, că nu, pentru alea au venit omul aici și așa. Acum nu-i mai dat nici din alea. Da. Ok. Să nu moară Gibilan. Domnul Cosmin, dacă mai ești pe aici. Nu. Nu știu. Să continui cu megaboxuri sau să mă duc pe big boxuri? Hai să văd dacă ar trebui să mai meargă de un up la Spiki. Bun. Și după aia îl ducem la maxim. Îi dă mult gold, ceea ce e bine și îl ajută goldul, dar nu. Practic, omul vrea altceva. Bun. Da, sunt la big atunci. Deci dăm la biguri. Dar pot să scriu pe chat-ul din... bun, big. Trecem la biguri. Ca să fie șansele mai mari. Nu știu câte megaboxuri am deschis, dar am deschis deja ceva, așa că îi dăm la biguri. Haide. Bă, frate. Cutii de 1000 și ceva de gemuri, frate. Plus cutiile de dinainte, care erau o grămadă. Cum se poate iba așa ceva? Bă, ești nebun. Uite-te și tu, bă, deci refuză să-i dea ceva. Hai că, bă, nu pot să-i dau în cap. Acum pot să-i dau la Spiki.
Deci așa ceva n-am mai spus acum. Să bagi și bani în joc și jocul să nu vrea să-ți dea. Din atâtea cutii? Pătrăule, asta e roba. Bun. Tot nimic. Holy shit. Nici măcar pay to win. Adică nici dacă bagi banul ăsta. Cum se poate așa ceva? Că totuși o să fie 20 și ceva de big box-uri. Mamă, doublere, hai că de doublere are nevoie. Băi, ești nebun. Vin big box-uri, acum nu-i mai dă nici doublere, nici nimic. Hai că mai dă ceva, 3 gemuri înapoi. Ok. Ok. Cred că trebuie să inventăm un nou termen. Că e puțin spus să conta legea, dar nu înțeleg de ce. Băga bani, adică, nu, știm ce vor ucida super miel. LOL, bă. Adică mă apropie mă de final. Câți bani sunt aici? 2262, să vedem la cine puțin să-i mai dăm un up. La ros, aș zice eu, mi se pare totuși încă OP. Ok, dăm un ab la rosa. Bun. Încă 237 gemuri. Holy tractor. Hai de cap. Scrieți în comentarii câte big box-uri am deschis și câte mega box-uri, că super curios. Hai, dă măcar 200 și va de biștari. Să-i dăm ab la ăla. La rosa. Ok. Încă o cutie. Star power. Hai de capul meu. Și mai avem de încă 3. 3 big box-uri. Și n-o dat. Voi ați văzut câte cutii am deschis? Unde n-ai bai? Deci, incredibil. Și câți brawleris? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 brawleri. 12 brawleri care așteaptă star power și nimic. Bă, măcar 1, bă. Ai de capul meu. 1, bă, un star power. Du-te, bă. M-am înțeles. Cred că uitată de contul domnului Cosmin, o zi, bă, îl dezactivăm. Ultimul box. Deci eu nu pot să cred așa ceva, bă. 1000 de gemuri, câte sunt 1000 de gemuri? Deci eu așa ceva n-am mai văzut până acum. 1000 de gemuri sunt undeva la 250 de lei. Bă, undeva la 250 de lei și nu i-o dat nimic. Nu să zici că i-o dat un star power, știi, unul. Că și unul era puțin. Din 250 de lei, nimic. Bă, dar nimic. Eu n-am ce să mai zic, frate, adică e incredibil așa ceva. Nu băgați bani în joc. Mâncați și voi pizza. Pizza e bună. Vă garantez. Cam asta a fost box opening-ul pe contul domnului Cosmin. O grămadă de bani, o grămadă de cutii și absolut nimic. Zero. Să aveți o zi super faină în continuare. Nu uitați să plăsniți și pe butonul de like. Măcar așa pentru Cosmin. Un respect Cosmin în chat. În chat, în comentarii. Că totuși o băgat o grămadă de bani și, no, practic, o plătit pentru episodul ăsta. Din care nu pica nimic și îmi pare rău. Dar super miel, borcane, manevră. Salutare, salutare.